Hei, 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 salutare prietene, abonații mei preferați, numele meu este Slav și astăzi am ceva foarte interesant pentru voi. În videoclipul nostru anterior am văzut un accident aviatic real. Vânătoarele de demon K-pop, fetele Huntrix, s-au prăbușit cu avionul. A fost nebunie curată. Dar acum, din câte știu, Huntrix sunt în siguranță. Hai să le urmărim prin camerele de supraveghere, hai să mergem! Uitați-vă, băieți, merg cu mașina și se duc la concert să cânte melodiile mele preferate. Stai, ce e asta? Of, băieți, a început viscolul. Hei, Slav, veniți! El e Alex, el e Arti. Aceasta e mașina Huntrix, băieți! Fetele, ce se întâmplă? Nu văd nimic! E imposibil! Ați auzit? Doamne ferește, fata Huntrix! Vânătoarele de demon K-pop ar putea fi în pericol. Deci trebuie să le ajutăm. Trebuie să găsești mașina vânătoarelor de demon K-pop și să le salvezi, pentru că s-ar putea să fie în pericol. Doamne ferește, hai, fugi! Cred că drumurile sunt bune în acele direcții. Oh, nu, Arti, întoarce-te! Drumul e în direcția aceea. Oh, da, ai dreptate. Camerele de supraveghere sunt instalate acolo. Hai, nu avem timp, trebuie să salvezi fetele. Ce faci? Hai, mergi! Da, asta e echipa mea, ăsta e băiatul meu. Echipa slavilor o să salveze fata din accidentul de mașină. Rămâneți calmi, vânători de demoni, venim. Alex, de ce mergem pe aici? Sunt doar bețe și pădure, de ce? Arti, oprește-te! Slav ne-a trimis să scurtăm drumul ca să ajungem rapid la fete. Au nevoie de ajutorul nostru. De ce crezi că au nevoie de ajutor? Eu nu cred, nu am văzut nimic rău la ele. Băieți, ați văzut ceva? Eu nu. Nu uitați, misiunea noastră e să găsim mașina lui Huntrix. Sunt sigur că au nevoie de ajutor, probabil nu mai au mașină. Au plecat? Mă obosești. Ei au nevoie de ajutor, trebuie să ne grăbim. Prea multă zăpadă aici. Uită-te la corpul meu. Oh, nu, parcă e atât de greu. Arti, nu te mai plânge. Fetele au nevoie de ajutor. Alex, grăbește-te! De ce ți rochia asta ne încetinește? Nu, Arti. Aceasta este rochia de seară a lui Rumi, preferata mea. Scrieți în comentarii cine e cântăreața voastră preferată din Huntrix. Azi voi returna personal rochia lui Rumi. Îmi place foarte mult parfumul lui Rumi. Alex, Slav a spus că această rochie miroase urât, ca o toaletă. Dar dacă vrei să aflați de ce miroase așa, dați click pe videoclip și vedeți ce s-a întâmplat. Destul cu glumele. Nu, miroase ok. Urcă, omule! Doar ne pierzi timpul. Oricum. Dar Archie are dreptate, nu despre miros. Are dreptate că trebuie să găsim mașina lui Huntrix, deci da, hai să mergem. Uitați, am găsit ceva. E aici înăuntru, băieți, vedeți? Am găsit, asta sunt băieții VIP, Saja, dar de ce? Ce caută ei aici? Băieții Saja, iar ei, dacă i-au făcut ceva lui Huntrix? De exemplu, poate au îndrăznit în accidentul lui Huntrix să spună: "Oh, mașina s-a lovit." Nu te-ai gândit la asta? Crezi că din cauza lor fetele sunt falite? Dacă băieții Saja sunt implicați, fetele pot avea probleme mari. Oh, nu! Ce e asta, Arti? Ce? Asta e păr, e mov. Alex, taci! Încerc să fac investigația, încerc să-mi dau seama ce s-a întâmplat aici. Cred că a trecut deja mult timp și fetele au dispărut și ele. Ce spui? Cred că au înghețat complet, acum arată ca niște cuburi de gheață, nu vezi? Arti, oprește-te! De ce plângi? E clar, am găsit părul și legitimația VIP, deci au plecat. Au înghețat ca niște cuburi de gheață. Nu! Oh, nu e bine, părul nu miroase la fel. Ce e, băieți? Uitați, nu e păr adevărat, e o perucă. Poate băiatul ăsta prost, Saja, a întins o capcană fetelor și asta e doar o momeală. Nu, Rumi va primi rochia în seara asta. O să-i găsim, Arti, așteaptă-mă. Îmi pare rău pentru fete, de fapt.
Luptă! Nu, nu sunt. Așteaptă, Arti. Uită-te la părul ăsta, nu e natural, uită-te înăuntru. Ce? De ce? E o perucă, e o capcană pusă de băieții Saja. Și asta înseamnă că până găsim mașina Huntrix nu avem liniște, trebuie să găsim mai multe indicii. Da, și încă au nevoie de ajutorul nostru. Ai înțeles? Da, are sens, frate. Tu ești destul de isteț, da? Sunt. De ce trebuie să spun asta din nou? Stai, deci indiciile ar putea fi pe aici sau pe acolo. Trebuie să căutăm mașina lui Huntrix. Alex, uită-te, poate că asta e o altă dovadă a lui Huntrix sau ceva. Ce căutăm, băieți? E asta? Ce e asta? Huntrix. Vânătorii de demon K-pop. Ce ar putea fi chestia aia? Arti, nu vezi că asta e un scut, unul foarte puternic? Am găsit asta și încă una. Asta înseamnă că se luptau cu băieții Saja și se apărau, dar cred că nu au câștigat. Știi de ce? De ce? Pentru că am găsit o armă în videoclipul anterior, de fapt. Asta înseamnă mult. Arti, scutul nu dovedește nimic. Ne-am găsit armele recent. Zoe are restul armelor ei, precum cuțitele. E în regulă. Nu mă interesează ce am găsit, vreau doar să termin misiunea slavilor. Hai să mergem. Oh, Alex, m-am săturat să not prin zăpadă. Alex, uite, e ca o mașină de fată. Asta e. Hei! Așteaptă, Ruby, voi fi primul. Arti, este o linie albastră și e peste tot în jurul mașinii. Știu, da, Huntrix avea această vrajă. Sferă. Ce fel de sferă? Ca o sferă defensivă? Da, o sferă de protecție, aici. Ce e asta? Ceva mov? Uite, e o colibă. Și nu crezi că seamănă cu un demon din Vânătorii de demoni? Pentru că sunt mov, iar ăsta e și el mov. Dar ce s-a întâmplat aici? Nu e demon, doar sânge mov de demon. Era o bară de mașină scufundată. Demonul a fost lovit de mașina lui Huntrix, demonul. Băieți, nu înțeleg ce se întâmplă aici. Demonul a fost lovit de mașină. Dar asta înseamnă că fetele au învins demonul, dar nu e nicio fată. De ce? Da. Unde sunt fetele? Artu, hai să intrăm în mașină să căutăm indicii. Da, trebuie să investigăm ce se întâmplă aici. Dar putem să traversăm această sferă? Cred că nu ar trebui să trecem noi primii. Oh, e bine, am traversat-o. Cum așa? Cum e posibil? Nici o fată. Cel puțin știm că nu suntem demoni și suntem cu Huntrix. Eu nu sunt. Hai să căutăm. E multă zăpadă, dar uite-te la asta. Logo-ul și culorile acestei mașini aparțin clar lui Huntrix, fetelor vânătoare de demon K-pop, și este foarte frumoasă. Nu arată bine. E într-o stare rea. Privește capota și restul. Cum a fost condusă? Oh, da, ai dreptate, dar totuși are culoarea mov, culoarea aurie și sunt fete. Uite, aceasta este Zoe, Mira și preferata mea, Rumi. Alex, oprește-te! Trebuie să vedem ce se întâmplă aici. Fereastra nu se închide, o putem deschide. Uite! Oh, uite ce am găsit. Știi ce este asta? Da, știu, acesta îi aparține lui Zoe. Este un cuțit de aruncat. Nu, este o armă mortală, n-aș face asta. De ce nu l-au folosit ca să se apere de demon? Nu înțeleg. Bine, ia-l. Și ce e aici? Astea sunt niște hârtii. Asta e o scrisoare. Scrisoarea asta nu trebuia niciodată să fie scrisă. Băieți, e ceva secret? Cred că e un secret despre Rumi. Oh, băieți, uitați-vă! Rumi este pe jumătate demon. Știați asta? Scrieți în comentarii, pentru că eu nu știam. Alex, și tu, uită-te ce scrie aici. Arti! Este secretul lui Rumi. Nimeni nu ar trebui să știe despre asta. Și fetele au secretele lor, știi? Bine, lasă secretele. Și uitați, băieți, avem mai multe indicii înăuntru. Putem verifica ce e aici. La fel, Alex, tu nu vezi asta, dar uite, vino aici. Hai să le luăm. Da, hai să vedem ce e acolo. Wow, atâtea lucruri tari. Totul e interesant. Ai dreptate, Arti, e camera de bord. Poate a înregistrat demon și ce s-a întâmplat cu fetele. Avem nevoie de asta, dar vedem ce e înăuntru mai târziu. Acum trebuie să verificăm toate astea.
Da, de exemplu, avem un microfon Huntrix. Ei cântau melodii ca O, aur, aur și aur. Nu vrei să încerci? Încercăm acum. Am făcut-o. Ce e asta? E timpul de karaoke. Am fost o fantomă singur. Ce faci cu problema? Acum e rândul meu. E melodia mea preferată. Care e a ta în Huntrix? Scrieți în comentarii, băieți. Face parte din Armor, e de aur. Da, și așa este. Da, acesta e protectorul de umăr. Cred că Mira poartă unul, deci l-am văzut deja. Sunt medalioane și brelocuri Huntrix. Da, cred că ceva produse pentru fani. Au! Cel mai important, ce e asta? Băuturi exclusive Huntrix Drinks. Ai văzut așa ceva? Eu nu. Ai încercat vreodată așa ceva? O idee bună, Alex. Care îl vrei? Cred că o să merg cu acesta. Bine. Voi încerca Huntrix Soda. Gust Huntrix Cola. Miroase atât de bine și are un gust și mai bun. Înțeleg că acesta este mirosul și gustul lui Rumi. Este perfect. Are gust de părți. Hei, ce spui acolo? Nu, Doamne ferește. Deci cum e băutura ta? Hai să încercăm acum. Atât de bună! Îmi place mult băutura asta, băieți. Nu pot să cred că e o băutură dumnezeiască. Băutura vânătorului de demoni Huntrix. Oricum vreau să omor niște demoni. Cred că a băut această culoare ca demon, exact cum fac demonii. Ce naibă! Asta e o băutură rece. Tot nu înțeleg ce s-a întâmplat aici. Unde sunt fetele? Hei, și tu? A trecut mult timp, trebuie să fac totul singur. L-am sunat pe Anton. Da. Am venit aici să finalizăm investigația. Ai la dispoziție puțin timp, deoarece fetele Huntrix ar putea fi în pericol. Ce ai făcut? Am găsit mașina. Și gustam băuturile. Gustam băuturile? Da. Poate că ai cântat și tu melodiile. Da, trebuie să faci investigația. Dar am investigat deja, uite. Salvează-le ceva. Wow, nu. Bine, dacă mi mai pierzi timpul, vei da de Anton, ai înțeles? Oprește-te, am înțeles. Era o mașină. Da, bine. Era un demon. Un demon? Da, acesta este sângele demonului. Cel mov și pălăria. Poate acesta e următorul indiciu, chiar în fața mașinii. Deci ai găsit totul în mașină, nu? Am găsit o mulțime de lucruri. Da. Asta pare un obiect și o armă Huntrix, deci posibil aici a fost o luptă cu demoni și fete. Da, exact. Deci am găsit, da, cuțitele de aruncat ale lui Zoe și un scut de cameră de scut în pădure. Ai făcut treabă bună, avem o mașină, dar ce facem cu fetele? Unde sunt? Trebuie să le ajutăm. Da, am găsit și camera de bord? În interiorul mașinii? Da, în mașină. Credem că a surprins spioni demonici. Poate a înregistrat și direcția în care au plecat fetele. Unde s-au dus? Poate le găsim și probabil vor avea nevoie de mașina lor. Trebuie să returnăm această mașină Huntrix-ului, corect? Ai dreptate, Slav, dar noi... Nu știm nimic despre mașini și nu pot să o repare, e stricată. Nu e stricată, e ok. Anton. Și tu de așa... Bine. Hai afară. Eu și Anton reparăm totul. Nici o problemă. Bine. Curăță zăpada. Hai, fă-ți treaba. Și cheile le-ai găsit? Da. Am găsit? Este aceasta o cheie? Acesta este un breloc, nu cheile. Nu știu nimic despre mașină. Anton, nu am cheie. Nu am cheie. Nici o cheie, nici o problemă. Cheie bună. Anton e mecanic profesionist. Reparam mașini când eram tineri. Avem curent, deci poate avem și contact. Bine, da, deci putem... Bine. Deci lasă-mă să fac pregătirea asta și acum o să încercăm... Da, să vedem dacă ne ocupăm de mașina aia. Așadar, haideți să revenim pe drum și apoi vom vedea camera de bord ca să dezvăluim toate secretele.
Băieți, sunteți gata să plecăm? Nu, am uitat rochia lui Rumi. Ce? Așteaptă-mă! Mergi la rochia lui Rumi. Da, cea pe care ai găsit-o în videoclipul anterior. Oh, vrea să-i o înapoieze. Alex, haide! Care e problema? Bine! Bine, ușa. De ce miroase a pârț sau a transpirație? Mama Raton a venit și a născut pe podea. O, rochia! Doamne, miroase urât! Deci, băieți, ne-am întors la punctul nostru de plecare și e timpul să vedem camera de bord. Să aflăm ce se întâmplă cu fata Huntrix și să descoperim adevărul despre lupta cu Huntrix și acel băiat. Să rulăm videoclipul. Doamne fetelor, un demon. Doamne, acesta este un demon care stă în fața mașinii, plănuiește să atace. Ce face? Oh, nu! Demonul a atacat mașina și nu mai vedem videoclipul, dar sunetul funcționează. Să continuăm să ascultăm. Se aude ca o luptă, un adevărat măcel. Te-ai întors? Da. Se pare că fetele câștigă. În sfârșit. O, da, demonii au fost învinși. Stai, Rumi vrea să spună ceva. Doamne, fată! Doamne fetelor, chiar trebuie să merg la baie, adică chiar acum. Toaletă. Iar? Doamne, cred că ai mai multe șanse să returnezi rochia asta la baie, nu la concert. Știi la ce mă refer? Slav, termină. Nu. Bine, hai să ascultăm finala. Bine, ei bine, iată rochia, dar sunt gata. Unde mergem? Concertul e acolo. Bine, deci merg spre concert, nu? Din câte știu, e în direcția aceea. Dacă vom folosi mașina mea uriașă de teren, ne putem grăbi și putem întâlni fetele personal. Ele sunt încă pe undeva prin apropiere, din câte cred. Poate, în sfârșit, putem ajuta fetele să ajungă la concert și cu alte probleme, nu doar cu cea a lui Rumi. Problema ei rămâne a ei. Dar oricum, băieți, sper că v-a plăcut acest canal Love Steam și nu uitați să vă abonați ca să vedeți lucruri și mai serioase ca acesta. Și chiar mai amuzante și chiar mai tari. Și știți ceva, vă apreciem foarte mult pentru reacțiile voastre la videoclipul nostru anterior și vrem să vă spunem mulțumim. Vă mulțumim mult. Da, și pregătim ceva special. Ce părere aveți despre un videoclip muzical în stil Demon Hunter K-pop? Dansăm și facem videoclip pentru voi. Dacă vreți să vedeți, abonați-vă și lăsați un comentariu amuzant. Sunt Slav. Acesta este Alex. Arti. Bine, hai să coborâm la mașină și să le găsim pe fetele Huntrix. Vă mulțumesc că ați urmărit, la revedere! Într-o zi Rumi își va recupera rochia, îți promit.